De ziua imnului național au transmis mesaje președintele României Klaus Iohannis, președintele Camerei Deputaților Liviu Dragnea și premierul Viorica Dăncilă. În mesajul prim-ministrului se menționează greșit că la 1 decembrie 1918 oamenii s-au adunat pe Câmpia Libertății de la Alba Iulia. În realitate, Câmpia Libertății se află la Blaj, acolo unde a avut loc Marea Adunare Națională din 1848. 3 ore mai târziu, guvernul a revenit și a corectat gafa din comunicatul dat presei. De la formarea statului român modern, țara noastră a avut 6 imnuri de stat. Fiecare a ilustrat regimul politic în timpul căruia a fost conceput și intonat. Cel mai longeviv a fost Trăiască regele, care a fost cântat timp de 64 de ani. Deșteaptă-te române este imnul care simbolizează libertatea, redeșteptarea speranței de mai bine și a demnității colective. Melodia aparține lui Anton Pan. Are la origine o poezie scrisă de Andrei Mureșanu și se spune că tot pentru prima dată imnul ar fi fost cântat la 29 iulie 1848 în Parcul Zavoi din Râmnicu, Vâlcea. Românii l-au intonat și la războiul de independență, în primul și al doilea război mondial, la revolta anticomunistă a brașovenilor din 1987 și la revoluția din 89. De aceea a fost ales să devină imn național după căderea comunismului. În afara acestuia, românii au mai avut 5 imnuri. În 1862, pe vremea lui Alexandru Iancuza, la festivitățile oficiale era intonat Marșul Triumfal și primirea steagului și a măriei sale Prințul Domitor, compus de Eduard Hiubș. La 14 martie 1881, când România a devenit regat, vechiul imn a fost înlocuit cu Trăiască regele pe versurile lui Vasile Alexandri. A fost cel mai longeviv imn, iar George Enescu l-a inclus la sfârșitul operei sale Poema Română. Se mai cântă și astăzi la evenimentele familiei regale. A fost cântat pentru prima dată în 1884 și începând din acest an a fost cântat până în 47 decembrie. Există numeroase documente ale securității care vorbesc despre persoane care cântau imnul Trăiască regele, care erau urmărite, arestate și condamnate. În timpul celor 42 de ani de comunism, imnul s-a schimbat de 3 ori. Primul, zdrobite cătușe, simboliza victoria proletariatului. Din 1953 a fost înlocuit cu Te slăvim Românie, care sublinea prietenia cu Uniunea Sovietică și ideologia leninistă. Imnul României Socialiste din 1877 până la Revoluția din 89 a fost 3 culori. Textul original, scris de Ciprian Porumbescu, a fost modificat. Unii spun că adaptarea a făcut-o chiar Nicolae Ceaușescu. Doar Rusia ne-a întrecut la numărul imnurilor de stat, care a făcut până acum 9 schimbări.